Ia uitați ce a pus de soare. Stați să se focuseze. Stați un pic să las geamul jos. Mă, dar ce ciudat se vede pe telefon. Stați așa. Așa. Ia, ce culori frumoase. Ia uitați-vă de el. Ia uitați-vă. Good night, I'm feeling. Ia uitați-vă, Doamne, ce tare. Pe filmare arată, dar e portocaliu. E portocaliu. Haideți. Uai, ce frumos. Ce șmecher. Ce șmecher, nu? Da, că acum filmez. Ia uitați-vă cum se vede prin... Uai de... Ia uitați-vă. Haideți că vă las. E mult prea frumos și merg la țară. Veți vedea o filmare, poate, nu sunt sigur, la țară. Nu vă promit, dar... Pa, pa! Pa, pa, că vreau să mai mă uit.